Aventurilu nu, nu pot penele, nu, da, bă, sunt oameni cu minți, mai și cât o proastă. Îmi place de patronul, îi zic magazinul la fetele sexy. Lângă magazinul la fetele sexy este magazinul la tati. La tati îmi place mie de ochelarist. De ce îmi place? Făcea curățenie și eu, bă, să și nu mai comandez. Și e foarte de treabă. Și mi-a plăcut că la un moment dat îi zice, dă-te în pula mea! În loc să cheme poliția ca prost aia de la universitate, de la librărie, să mă bată poliția la mânuțe, a lăsat poliția să mă bată la mânuțe. Deci sunt niște polițiști pe la universitate, așa stau cotopeniți acolo, care știe să bată. Cum? Sunt ceaușiști, ăia sunt milițieni. Avea deja pregătit liniuța. Mă bătea. I-a lăsat să mă bată. Eu vreau să-mi pună pătrușii. Și eu am zis, bă, sunt schizofrenic. Poate n-ai știut ce fac. M-a bătut. Cum? M-a bătut la mână și mă durea. Mă durea. I-am zis, dă-te-n pula mea. E de noi alta societate. Dă-i mă să fac. Și sorsa, așa zice ea, dar eu cred că e. E patroană de librărie și când a zis dă-te în pula mea, ea cred că e lesbiană. Aia cred că e lesbiană, e tot să scurt. E lesbiană mascul. Și nu-i place bărbații. Și a venit lesbiana chiar așa să se uite cum mă bătea polițiștii. E, totul s-a terminat că s-au căcat pe ei polițiștii. Și am plecat. Și ei sunt mai cred acolo, la librărie. Și eu zic, îmi pare rău, doamnă, nu trec așa pe la distanță. Dar fiind cetățean român, pot să trec la universitate. Și acum vreo 2 zile, i-am văzut că era închis acolo și m-am agățat de pulă și zicea, poliția, ia uite, lactei! Ia uite ce lactei are băiatul, ia uite, dar Nino, Nino, Nino! N-a ieșit poliția, de acolo, din coteț. I-a arătat pula, mamă, tu știi cum mă mulgeam de pulă? Nu e ori că o să se mă afară. Trăgem așa de bruci. Vreo 2-3 secunde m-am masturbat. N-am vrut mai mult, că poate ejacula pe băieți și aruneca pe acolo, pula mea, făcea patina și pe. Păi, bă, măcar așa, un gest obscen, ce pula. Ei n-au pulă, au și riglă. Știi, bă, să bată, știi? Bă, păi, nu trebuia să bată. Trebuia să-mi faci raport, mi-a dat și amendă. Uite, n-am plătit-o până acum. Cred că mi-a luat o sună să plătesc, că nu știu, nu poate să plătesc. Dar cine știe, poate. De deșteaptă ce? Oricum, poate a aruncat o mamă la bunul. Am de plătit 200 de lei. Eu zic, bă, n-am niciun venit, sunt schizofrenic și nu mi-am făcut pensia de handicap. Eu ce, dă aia. Mi-a dat 200 de lei. De ce? Că i-am luat aia. Și acolo a scris tulburarea liniștii publice. Păi de cine a specificat? Cum adică tulburarea liniștii publice? Și trebuie să specific cum am. Ei trebuie să specifice cum am tulburat liniștea publică. Publică, deci aia e WC-ul public. Deci acum știm cum o cheamă. Imediat WC-ul public. Deci dai seama cât talentul de imedie. Îmi pare rău de imedie că pe un Facebook de-al tău îți făcea reclamă. Îmi plăcea librăria. Dar acum parcă nu-mi place. De ce? Că dacă zic de timpul la mea, vine și mă bate milicienii. Și acum am dat la fetele să-i țin o proastă. Face, pleacă băiatule de aici, face, băi, nu știu să cumpăr o de aia. Face, pleacă și te plimbă, te doare capul? Eu urâtă o proastă, ești proastă și urâtă. E handicapată pula mea, am angajat acolo de mine. Fetele alea sunt frumoase și te înțeles. A venit o fată rapid. M-a servit, ea îmi spune și mă. Mi-a dat? Asta ce te doare capul? Păi că mă doare capul pulii dacă e proastă. Mi s-a sculat pula. Se bagă proasta în seamă. Mi-a zis, bă, fă! Mi-a zis, bă, tu ești vânzătoare. Eu sunt client. Am greșit aici. Am zis, uite-te în curriculum vitae ăla al tău. Ești vânzătoare. Și am plecat, dă-te în pula mea. Acum pot să-i explic, da? Aia nu știu dacă știi.
Tale. Mă interesează. Eu zic aici pentru jurnalul meu de bord. Băi, fetii, eu sunt client. Nu-ți bag pula în gură. Sau poate ai vrea să-ți bag pula în gură. Nu te-i fă-ți da în cura aia, că știi unde aia. Știi că erai dințoasă. Pentru o fată urâtă. Așa. După ce că ești urâtă, ești și proastă. Stai la locul tău acolo, știi? Nu pot să zic stai în banca ta, că tu n-ai școală, ai școala ajutătoare. Mă mir cum poți să te descurci ca vânzătoare. Noroc cu astea, cu calculatoarele astea, că dai și tu așa cu deștiu și știi ce prețe are ăia, îți zice ce rest să dai de la casă. Nu mai trebuie să gândești tu. Bine că știi doar să citești cifriliele. Ce rest trebuie să dai și dai și rest. Nu trebuie să calculești ca înainte de încăpățâna ta, știi? Pleacă băiatule și te prindă. Fei! Nefututa, du-te și fute-te, că dacă ai pizdă și handicapate ești bune. Că pizdii e bune toate.